Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură atemporală, așa cum v-am obișnuit. O lectură fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Cum de asemenea trebuie să vă mai adaug un aspect important, și anume faptul că voi aveți acea putere de a vă decide viitorul, de a vă construi viitorul. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, nu face absolut nimic. Puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia, dragilor mei, din Scorpion în acest moment când urmăresc această lectură. Care este energia Zodiei Scorpion? Ho. Aici și acum, și un haos și conflict. Dragii mei dragi, foarte interesant. Și hai să vă spun de ce. Lăsăm la o parte titlurile acestor două cărți. Aici avem, nu știu dacă se vede, avem numărul 32 și aici avem un 33. Foarte interesant. Dragilor, voi sunteți într-o energie în care trăiți momentul, trăiți prezentul, pur și simplu. Sunteți undeva la mijloc, în care parcă nu prea vă mai interesează nici ce a fost, dar nici ce va fi. Ori ați traversat o perioadă destul de critică din viața voastră și ați decis, sau pur și simplu v-ați dat seama că trebuie să profitați de acest moment, de acum. Da? Sau poate ați traversat, nu știu, cum bine vedem aici, avem o situație, un 33 care este un număr maestru și care vorbește de capacitatea ta de a-i servi pe ceilalți. Capacitatea ta de a transforma, poate, cum să spun eu, acea situație haotică sau o situație haotică sau o situație conflictuală în, cum să spun eu, în ceva benefic. Nu știu de ce, dar e posibil ca unii dintre voi să fi descoperit, și aici apare un pic de tensiune, e posibil să fi descoperit că lucrurile de fapt nu sunt chiar așa, într-o anumită situație. Că ceea ce voi v-ați imaginat, luând-o logic, că este într-un fel, de fapt ați descoperit că nu este așa. Și de aici a pornit și această stare a voastră de a încerca să trăiți momentul acum și să vedeți lucrurile cum sunt acum. Da? Tocmai pentru a nu intra în acest haos și pentru a, cum să spun, a vă proteja și a nu crea un conflict interior în voi, în primul rând. E ca și cum mai spune, știi, vreau să văd eu cum stă lucrurile acum în acest moment și vedem mai târziu. Dar nu vă mai cramponați în a ști exact, domne, dar ce o să fie, ce urmează să se întâmple și dacă o să fie așa. Pentru că acum e știut faptul că scorpionii împart firul nu că în 3, 4, în 100 de fire. Da? Uite, sunteți într-un moment în care efectiv vreți să trăiți prezentul și nimic mai mult, și în felul ăsta poate să evitați aceste stări de haos și de conflict. Da? Chiar dacă
dați dovadă de compasiune și încercați să-i ajutați și pe ceilalți în acest proces. Haideți să vedem ce vine pe partea asta a muncii pentru dragii mei din Scorpion și avem un cavaler de cupe. Ia să vedem ce carte mai avem. Da, se pare că se verifică într-adevăr această energie de haos și de conflict. Dragilor, la locul de muncă, nu știu dacă există ori o competiție, ori o neînțelegere la locul de muncă cu cineva dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care voi sunteți o zodie de apă, voi sunteți o zodie care puneți foarte mult suflet în tot ce faceți, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. În speță aici vorbim de partea profesională. Și e posibil ca cineva, poate la locul de muncă, să aibă un comportament care pe voi să vă deranjeze, că poate să fie un coleg, că poate să fie un șef. Este cineva care cumva nu pune preț pe munca pe care tu o faci, pe ceea ce pui tu, sufletul pe care tu îl pui, creativitatea pe care tu o pui la locul tău de muncă, da? Așa că ar fi bine totuși ca lucrul ăsta să creeze un disconfort, să creeze o stare de haos și de conflict. Ce ar fi de spus? Faptul că unii dintre voi aveți un plan vis-a-vis de viața voastră profesională, un proiect care, din păcate, evoluează parcă destul de încet. Totuși nu vă pierdeți cu firea, pentru că el, chiar dacă evoluează încet, cumva nu stă pe loc. Da? Adică, chiar dacă merge mai încet, dar merge. Nu se oprește. Faptul că avem turnul ar trebui să fim... vine și cu un avertisment, pentru că poți evita acest turn. Asta te îndeamnă să fii foarte precaut. Să încerci să nu faci greșeli. Și să nu intri în conflict, în special cu șefii. Sau cu persoane care au... persoane poate să fie din zodii de apă, da, colegi sau șefi, sau persoane care au un rang înalt. Încearcă să eviți lucrurile astea, să intri în discuții cu aceste persoane. Da? Cum de asemenea, mai ales dacă nu vrei să schimbi jobul. Deci apare cumva această energie. Iar cei care sunteți în căutarea unui job, intervine ceva aici care... Aici ar putea să fie ceva benefic. O să ziceți că am înnebunit. Nu. Pentru cei care căutați un job, vine ceva brusc. Foarte brusc. Total neașteptat. Dar care e posibil pentru voi să aibă și o parte pozitivă. De ce? Pentru că acest rege de spade, dacă nu putem să îi asumăm toate lucrurile negative, sunt situații în care are și părți pozitive. Acest rege de spade poate să fie o persoană care are, cum să spun eu, are caracteristica asta de persoană logică, rațională, dar poate să fie o persoană care să nu fie implicat în cum să spun eu, o persoană din exterior, care într-adevăr te poate ajuta, adică tu poți scoate anumite beneficii, poți scoate din acest turn, din această situație care aparent este negativă. Ajutat de această persoană care, chiar dacă nu se implică foarte tare emoțional, dar nu e o persoană destul de rece, dar are un rang înalt și care te poate ajuta să-ți găsești un job. Dar este o persoană care cumva nu are legătură cu jobul tău actual, da? Cumva parcă nu se învârte în același cer cu tine, dar care poate avea și o conotație pozitivă. Vis-a-vis poate de proiectul pe care tu l-ai, de ceea ce gândești tu să faci din punct de vedere al carierei. Haideți să vedem. Pe plan material, eu aș spune că, de exemplu, dacă voi vreți să faceți, nu știu,
să vă deschideți propria afacere sau aveți deja ceva al vostru care faceți voi, de la voi putere. Într-adevăr, merge destul de lent. Apare o transformare, apare ceva brusc, care chiar dacă, cum să spun eu, nu va fi pe placul tău, logic, dar voi aveți această caracteristică pe care puține zodii o au, sau chiar deloc aproape, aceea de a vă adapta imediat, de a vă transforma imediat și a găsi imediat o soluție, a vă replia din nou. Pentru că totuși regele ăsta de spade îmi vorbește și de un intelect puternic. Și de seriozitate îmi vorbește, adică dacă nu e o persoană, poate să fie o situație. Singurul lucru se pare că tu nu te vei mai lăsa influențat de sentimente, de emoții în ceea ce privește viața ta profesională și e posibil, tocmai în urma acestui turn, cum bine am văzut, să iei decizii acum și aici, să fie niște decizii destul de dure, dar pe termen lung cumva să te ajute. Acum, pe partea asta financiară, dragii mei, ați avut o perioadă recent în care nu prea v-au lipsit bănuții, ea spune că au mers lucrurile destul de bine cu împărăteasa. Poate chiar ați vrut să ajutați pe cineva, chiar dacă asta a însemnat să vă asumați foarte multe responsabilități bănești. Acum ce trebuie să știți voi cu acest 10 de bâte? Că e un pic de presiune pe finanțe sau poate mici datorii, cheltuieli care nu vor mai dura mult. Trebuie să vă spun acest lucru, să-l precizez. De ce? Pentru că veți fi mai organizați. Iar faptul că avem și forța, ai norocul de partea ta. Și aici îmi vorbește tare mult de, nu știu, ceva ce tu vrei să achiziționezi, vrei să cumperi ceva de valoare. Și îți apare, nu știu, ori cu o situație foarte pozitivă, foarte bună pentru tine, din punctul ăsta de vedere financiar, care te va ajuta totuși să obții acest obiect pe care tu ți-l dorești. Cred că e vorba și de șansă și un pic de noroc. Chiar dacă în ultima perioadă, nu știu, posibil să fie ajutat pe cineva sau nu neapărat pe cineva, poate să fi contribuit la cheltuielile familiei mari, zic așa. Iar toate lucrurile astea s-au cam strâns. Și ți se pare că e prea mult, parcă e prea mult. Parcă nu prea poți să le duci în spate, dar lucrul ăsta nu va mai dura mult. Toată această apăsare pe care tu o ai din punctul ăsta de vedere financiar nu va mai dura mult, pentru că vine o șansă foarte bună, nu știu, poate un dram de noroc, habar n-am. Vine ceva care pe tine te va ajuta din punctul ăsta de vedere financiar. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragilor, pentru cei care sunteți într-o pereche. Pentru dragii mei din Scorpion, cei care sunteți într-o pereche, cum stă cu dragostea aia, să vedem. Hei, un 7 de spade. Dragii mei, of. Deci, ați avut în ultima perioadă o scădere a încrederii vis-a-vis de perechea voastră sau perechea voastră vis-a-vis de voi. Când vorbim de o pereche, am mare rugăminte ca fiecare să adapteze, pentru că e posibil să vă regăsiți voi acolo unde eu poate spun că e vorba de perechea voastră, da? Este o lectură totuși generală, mii de persoane se uită la ea, așa că vă rog pe voi când strict la această parte a lecturii în care vorbim de două persoane, să adaptați, da? Bun, deci aici vorbim de o lipsă de încredere, clar. E posibil ori voi, ori perechea voastră să aibă o lipsă de încredere. Tind să cred că sunteți voi. De ce? Pentru că încrederea pentru voi este crucială.
Cumva sunt lucruri pe care voi bănuiți că vi se ascund. Și faptul că avem un as de bâte pe partea asta dragostei îmi spune că chiar dacă există pasiune, cumva trebuie arătate sentimentele. Nu știu dacă aveți pe cineva în zodii de foc. Există, nu știu, sunteți un pic, aș spune, dezamăgiți. De ce? Pentru că există într-adevăr, pasiune există, atracție fizică există în relație. Ce nu există și ceea ce vă face pe voi să vă gândiți că, Dom'le, are secrete, ceva se întâmplă aici, este lipsa manifestării de sentimente. De ce? Pentru că îmi apare acest 5 de monede. 5 de monede care pe partea asta a dragostei e ca și cum ai spune, mă simt singur. Simt că perechea parcă nu mă tratează așa cum merit. Da? De ce spun acest lucru? Pentru că de multe ori voi fiind o zodie de apă, voi fiind o zodie care foarte greu vă atașați de o persoană, dar în momentul în care o faceți, puneți totul sau nimic și cereți la rândul vostru acest lucru. Iar în momentul în care nu mai primiți sau simțiți că nu primiți pe măsura la cât v-ați așteptat voi, atunci chiar dacă există atracție fizică, există chimie, vă simțiți goi, simțiți că ceva vă lipsește. Haideți să mai punem o carte ca să nu vă las chiar așa. Încă o carte, te rog. Chiar două. Dragilor, nu aveți de ce să vă preocupați. Chiar dacă sunteți voi așa gânditori și spuneți, Domne, eu simt că ceva nu e în regulă aici. Nu, pur și simplu avem un soare și avem și un 4 de spade. E vorba de instalarea rutinei posibil, sau e vorba de o stare de oboseală, poate că prin care trece ori voi, ori perechea voastră și are mai multă nevoie de odihnă posibil, sau totuși ținând cont că avem soarele, cumva exclud varianta asta că ar avea ceva probleme de sănătate, pentru că este cartea care, cel puțin din punctul meu de vedere, din tot arătul reprezintă acest aspect. Dar, cumva, patrul ăsta de spade îmi vorbește despre un aspect important, și anume că perechea ta trebuie să știe de fapt ce te macină pe tine. Dar trebuie să comunicați și să-i spui, să găsești maniera cea mai adecvată ca să îi spui, uite, eu gândesc că așa și pe dincolo. Da? Pentru că chiar dacă, paradoxal, aici nu mi-apare nicio cupă, totuși îmi apar cel puțin două spade, care îmi vorbesc de gânduri, de mentalitate. Da? Așa că cu soarele ăsta aici trebuie să vă spun că există iubire, există pasiune și că toate aceste dificultăți și toate aceste gânduri negre vor dispărea dacă, cum să spun eu, veți avea o comunicare bună și veți spune ceea ce pe voi vă deranjează. Cum de asemenea soarele îmi poate vorbi de o pereche cu caracter foarte puternic, dar care are dragoste vis-a-vis de voi. Da? Deci, nu e chiar atât de negru pe cât credeți voi. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei și avem o regină de bâte. Magnetism la maxim. Ia să vedem. Pusnicul și încă o carte. Dragilor, aici sunteți voi. Există o persoană dintr-o zodie posibil de foc, berbec, leu, săgetător, care eu aș spune că nu știu dacă e posibil ori să o fi cunoscut pe unde lucrați voi acum.
sau ați dezvoltat așa o prietenie, sau poate ați cunoscut-o prin intermediul internetului, de ce nu? Prin vreun site, sau poate la vreun concert, la vreun eveniment, da? Undeva în mediul ăsta social. Totuși avem pusnicul. Și aș spune că este totuși cineva cu care tu ai mai avut ceva de făcut, de văzut în trecutul tău. Nu este cineva nou. Este cineva cu care tu ai mai, adică îl cunoști de ceva vreme, o cunoști de ceva vreme această persoană. Moartea aici te reprezintă pe tine. Și îmi spune că tu crezi că se poate transforma. Ai acea, cum să zic eu, acea credință că dacă vorbim de o persoană din trecutul tău cu care te întâlnești după foarte multă vreme sau recomunici după foarte multă vreme, cumva ai acea credință că persoana asta s-a transformat sau că așa zisa prietenie dintre voi se poate avansa către o relație mai degrabă. Sau cel puțin asta îți dorești tu. Haideți să mai punem o carte. Cu toate că pentru alții dintre voi poate să fie o persoană din trecut, dar cu care voi să nu fie avut nimic de văzut din punct de vedere amoros. Da, și aici sunteți voi. Sunteți siguri pe voi. De ce? Pentru că aici avem Scorpion, aici putem avea oricare altă zodie, Rac, Pești, dar de asemenea și Scorpion. Avem un rege de cupe. Rege de cupe care îmi spune că e posibil să fie cineva poate mai în vârstă decât voi, dar o persoană destul de sentimentală, destul de înțelegătoare, sau voi la rândul vostru să fiți mai mari ca și vârstă față de această persoană și să fiți așa mult mai înțelegători, mult mai înțelepți și vei avea capacitatea aia de a iubi, de a asculta această persoană cu o foarte mare blândețe. Și cum am mai spus, e posibil ca această persoană să fie o persoană din trecut, dar poate să nu fie avut nimic relaționat cu dragostea, da? Să nu fie avut o relație intimă cu această persoană. Dar v-a atras atenția. Și este vorba de o zodie de foc. Berbec, leu, săgetător sau care să aibă ceva conexiuni cu zodiile de foc. Haideți să vedem care este mesajul spiritelor animale pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru următoarea perioadă. Renaștere, ce frumos și avem fluturele. Tu te poți reinventa singur, singurică. Deschideți acele recompense ale schimbării. Ai acea strălucire pe care o împarți cu toată lumea. Iubește fiecare parte a călătoriei tale în viață, în propria ta viață. Cum putea să nu vină această renaștere tocmai la voi, dragilor, care voi sunteți emblema transformării, emblema renașterii. Da, indiferent ce vă pune la pământ, cumva găsiți acele forțe și vă ridicați de acolo de jos. Așa că este un moment în care, cum bine vedem, încerci să te reinventezi, încerci să te reconstruiești tu pe tine. Poate că, de fapt, tu ești în acest proces de haos și de conflict, în acest proces în care vrei să renunți la anumite obiceiuri, la anumite lucruri, pentru că ți-ai dat seama că nu sunt bune pentru tine, la acea modalitate de a vedea viața, de a vedea pe ceilalți. Da? E posibil și asta să fie. Cert este că trebuie să iubești fiecare parte, tot ceea ce vine în viața ta, atât cu bune cât și cu rele, și să realizezi că cele rele îți aduc înțelepciune, iar cele bune îți aduc bucurie. Trebuie să le luăm pe toate fix așa cum vin. Haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru tine,
dragule din Scorpion, și avem un progres constant. Susținem modul tău de a dărui dragoste în fiecare zi. Aprobăm toate gândurile tale, toate sentimentele tale și toate acțiunile de dragoste pe care tu le aduci lumii. Ce frumos acest mesaj! Așa, într-o traducere, ca să zic așa, mai simplistă pe înțelesul tuturor, este un mesaj care vorbește tare mult de a nu renunța. Pentru că fiecare dintre noi, cu predilecție, să zicem, zodia voastră, de ce? Pentru că voi căpătați încă din copilărie, căpătați acea înțelepciune nu doar prin experiențele prin care voi treceți. Voi sunteți niște însetați de a cunoaște, de a ști mai mult. Cred că nu există, pentru mulți dintre voi, momente în care să fiți într-o cumpănă, să știți că trebuie să rezolvați o problemă și să nu o dezbateți și să o întoarceți pe toate părțile. Aia, de fapt, se numește cunoaștere, care pe tine te ajută să evoluezi, chiar dacă sunteți la, cum se făceau la Olimpiade, da? Sărituri, când aleargă atletul, da? Și trebuie să mai sară și niște garduri și se împiedică, nu contează, mai sare încă un gard. E cam așa este viața unui Scorpion. Și știu că sunt în asentimentul multora dintre voi, dragilor, care sunteți și aveți influența acestei zodii. De ce? Pentru că voi, chiar dacă e ca și cum ai zice, indiferent cât îmi vin, nu e problemă, că eu deja sunt obișnuit, eu merg mai departe, mă ridic, mă scutur și merg mai departe. E cam asta ar fi definiția cea mai simplă. Iar acest mesaj vine cu un progres constant. Chiar dacă nu vă grăbiți, chiar dacă mergeți încet, lucrurile evoluează în bine. Și mesajul îngerilor tocmai asta spune. Zice, noi suntem mândri pentru că poți, prin felul tău de a fi, prin acțiunile pe care tu le faci, să împrăști efectiv iubire, să arăți lumii că se poate. Și că indiferent cât este de greu, ai găsit acea tărie, acea putere și ai devenit un exemplu pentru ceilalți. Da? Tocmai de aceea îți și spun că noi aprobăm gândurile, sentimentele și acțiunile tale, pentru că ele aduc această stare de iubire și celor din jurul vostru. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri. De asemenea, îi aștept pe toți cei care poate nu v-ați abonat până acum și poate v-a plăcut sau ați rezonat. Nu ezitați, abonați-vă în felul ăsta. YouTube-ul poate face ca aceste lecturi să ajungă la cât mai multe persoane. Și în felul ăsta eu trebuie să vă mulțumesc pentru aportul pe care voi vi-l aduceți în acest proiect minunat pe care eu l-am numit Floare de Lotus. E adevărat în limba spaniolă pentru că mă aflu în afara țării și în spaniolă se numește Flor de Loto, dar traducerea în românește este Floare de Lotus. Așa că, dragilor, la cât mai multe flori de lotus, vă aștept cu mare drag aici pe canal. Nu uitați de like-uri, nu uitați de distribuiri și de comentarii. Până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă energie pozitivă, multă înțelepciune și multă lumină în suflete și în gânduri. Să fiți iubiți, dragilor!